Dragi prieteni, bine v-am regăsit! Iată, astăzi avem o ediție specială a Actualității Românești în care mi-am propus să vă prezint stadiul la care ne găsim astăzi în economia mondială și ceea ce se întâmplă cu această planetă astăzi, care este în curs de trecere de la un sistem la un alt sistem pe nesimțite. Pe nesimțite la propriu și la figurat. Pentru că, efectiv, nu simțim cum se face trecerea. Bine, suntem dintre noi, dintre marea masă a populației mondiale, suntem câteva mii, zeci de mii, poate chiar, care realizăm ce se întâmplă. Că trecem de la democrație spre un nou sistem, spre o plutocrație, trecem de la un sistem vechi la un sistem nou care poartă numele de Noua Ordine Mondială și care nu face decât să treacă întreaga această planetă în proprietatea câtorva mari familii care vor deveni stăpânii noștri, iar noi o cohortă de sclavi. Sigur, veți spune teoria conspirației, du-te bă de aici, astea le-am mai auzit, vrăjeală. Dragii mei, eu mi-am propus astăzi să vă demonstrez matematic, prin logică economică, prin bun simț, ceea ce se întâmplă în lume în ultimii 20 de ani. Ceea ce vă voi demonstra eu astăzi la tablă nu poate fi combătut cu nimic, pentru că este logic, este rațiune, este bun simț. O să încep cu ceea ce aveam în urmă cu aproximativ 20 de ani. Ce aveam noi? O economie mondială care era compusă din numărate forme de comerț, de industrie, de producție, de schimburi, de bănci și așa mai departe. Aveam în economia mondială fabrici, industrie, aveam agricultură, import, export, aveam păduri, aveam imobile, aveam tot ceea ce știm noi astăzi că înseamnă transfer de marfă, schimb de bani și așa mai departe. Ei bine, această economie mondială era una echilibrată, aproximativ echilibrată, până în urmă cu 20-30 de ani. Economia mondială avea, să spunem așa, câteva centre de control. Erau băncile, băncile așa zise comerciale. Și mai aveam guvernele care ce făceau? Reglau mecanismele din această economie. Băncile aveau rolul de a ține sub control masa monetară. Mai aveam bursele. Ce făceau bursele? Din nou echilibrau tot ceea ce aveam noi aici, în economia mondială. Acestea trei erau niște centre de control. Guvernul avea rolul de a administra, de a conduce, de a distribui, de a face niște reglaje fine de natură administrativă și politică. Băncile se ocupau de reglajele ce țineau de partea financiară. Bursa se ocupa de menținerea unor raporturi echilibrate între cerere și oferta diverselor valori din economia mondială. Acestea funcționau în acest sistem, funcționau într-un mod echilibrat. Băncile trimiteau bani în economie, se întorceau bani în economie. Guvernul trimitea anumite legi, trimitea anumite reguli de funcționare ale economiei și primeau feedback de la acestea dacă s-a întâmplat bine sau s-a întâmplat rău. Ce mai trebuie corectat și cum mai trebuie corectat. Bursa ce făcea? Băga bani în economia reală, dar și absorbea bani, făcea un permanent dute-vino între bani și valori, astfel încât aici să avem un echilibru. Adică o fabrică să coste atâta cât merită. Ăsta este rolul, de fapt, al bursei. Ca să-ți dea valoarea reală, de exemplu, a unei fabrici, să-ți dea valoarea reală a unei companii din agricultură, să-ți dea valoarea reală a unei hidrocentrale și așa mai departe. Cum? Pe bază de acțiuni.
Adică cu cât un obiect de aici este mai prețios, cu atât crește mai mult valoarea ei pe bursă. Cum se stabilește cât este de prețios, de valoros acel bun? Acea investiție pe care trebuie să o faci. Păi dacă ți aduce profit, normal că merită să cumperi acțiuni, pentru că îți vei recupera banii și vei ieși în câștig. Ei bine, aceste fenomene se desfășurau până în urmă cu 20-30 de ani într-un relativ echilibru, era un sistem funcțional. Ei bine, acest sistem a fost foarte puternic afectat, începând cu anii 90, și sistemul nu a mai funcționat bine. De unde s-a început? Capul răutăților a fost aici, la guvern. De ce? Pentru că brusc guvernul a început să nu mai fie unul care să acționeze în numele, în interesul și folosul oamenilor, pentru că principala componentă a economiei mondiale este omul. Ei bine, cetățeanul, cum vreți să-i ziceți, cetățeanul care beneficia de toate acestea. Și care, ce urmărea cetățeanul? Ca prin toate această activitate a economiei mondiale să-și crească nivelul de trai. Ei bine, guvernul, atâta timp cât lucra în principal pentru om, pentru cetățeanul de rând, aici aveam niște echilibre. Numai că în urmă cu 20 de ani, guvernul a început să nu mai lucreze pentru om, pentru cetățean, ci pentru oligarh. Cine este oligarhul? Oligarhul este un tip care de-a lungul timpului, datorită sistemului acesta capitalist de care a beneficiat planeta vreme de sute de ani, a devenit foarte bogat. Adică s-au concentrat de aici din economia mondială, s-au creat concentratori de avere, de bani, de putere, în mâinile câtorva familii, corporații, în mâinile câtorva oameni care au ajuns să fie atât de puternici, încât au început să influențeze guvernul, iar guvernul a început să nu mai lucreze în special în favoarea omului și a bunului mers a economiei mondiale, ci în favoarea oligarhului. Iată că acest raport între guvern, economia reală și om în folosul omului s-a modificat. Guvernul a început să dea aceste reacții în economia mondială nu în interesul omului, ci în interesul oligarhului. Nu că oligarhul n-ar fi tot om. Unii zic că e, alții zic că nu e. Unii zic că e reptilian. Mă rog, nu mă bag în chestiile astea, nu este subiectul actualei emisiuni. Important este altceva. Că în urmă cu 20 de ani, guvernele au început să fie controlate de banii imensi pe care i-au strâns aceste câteva familii, acești oligarhi. Păi, dragii mei, când te pomenești tu Rockefeller sau Rothschild, Jacob sau John sau cum te-o chema, că ai o avere imensă, incomensurabilă, că ai atâția bani că poți să faci orice cu ei pe planeta asta. Dacă mai ai și țăcă, începi să-ți dorești să fii șeful la toată lumea. Zici, dacă am atâția bani, de ce să mă mulțumesc eu cu o insulă, cu un iaht, cu 10 limuzine și 10 amante? De ce să mă mulțumesc eu cu palatele mele și cu pădurile mele? Eu vreau toată planeta asta, că eu 99,9% din avere nu o folosesc. Stă degeaba. Și atunci, dacă toți sunt așa bogat, eu vreau să am toată planeta asta. Și atunci ce a început să facă oligarhul nostru? Păi a început să influențeze guvernul. Și-a dat seama că el are multe fabrici, are multă agricultură, multe terenuri, are multe păduri. S-a dat seama că are industrie, că are firme de import-export, că are multe imobile pe toată planeta asta, dar el vrea să le aibă pe toate. De ce să stea 99,9% din banii lui nefolosiți? De ce să nu acapareze el toată planeta? Sigur că banii pe care îi avea nu-i ajungeau să cumpere toată planeta. Are foarte mulți. Avea foarte mulți, dar nu suficienți. Pentru că avem studii făcute și care ne arată că dacă în urmă cu 20 de ani raportul între averile
celor mai mari familii, celor mai puternice familii din lume, erau de 1% dintre oligarhi, dețineau 10-20% din averea mondială, astăzi acești 1% dețin 50% din averea mondială. După 20 de ani. De ce s-a întâmplat acest lucru? Pentru că oligarhii noștri, cu banii lor, au început să cumpere guverne, să cumpere partide, să cumpere politicieni și să le impună anumite decizii de administrare a economiei mondiale, astfel încât banii de aici, cantitatea totală, masă monetară mondială, să nu mai fie redistribuită între oameni, între cetățeni, ci o mare parte din ea să plece din sistem, unde în conturile lor, prin offshore, ca să nu fie impozitate, nu de alta, să ajungă în băncile oligarhilor. Ei bine, dragii mei, aici s-a produs ruptura cea mare. De ce? Pentru că masa monetară este relativ constantă într-o economie normală. Banii se recirculă aici în acest mare malaxor, este ca o cratiță imensă în care e un malaxor care învârte permanent. Banii se duc în salarii, salariile se duc în produse fabricate de industrie, de agricultură și așa mai departe, se duc în bunuri, care iar se întorc în salarii și care iar se duc în bunuri și uite așa, se învârt banii ăștia într-un cerc relativ închis. Există o teorie a conservării masei monetare în economia mondială. Cel puțin asta ar trebui să fie. Totul este conservare în lumea asta. Toate legile Universului funcționează pe legea conservării. Fie că e legea conservării energiei, fie că e orice altfel de lege. Există o conservare, cam cât intră, atâta iese. Un om cam cât noroc are în viață, cam tot atâta ghinion are. Cam cât e bine în viață, cam atâta e rău. Cam cât e yin, e și yang. Astea sunt legile Universului, sunt legile lui Dumnezeu. Ei bine, astea erau oarecum respectate în acest sistem. În clipa în care a apărut această, să-i zic eu, această anomalie de sistem, în care au început să iasă foarte mulți bani și înainte ieșeau de aici. Înainte ieșeau bani sub formă de profituri, da? Astea sunt profituri care se duceau în offshore. Profiturile oligarhilor. Numai că înainte, fabricile astea, pădurile, industria, agricultura, ce făceau? Se transformau în profituri care se duceau în conturile oligarhilor, care îi aduceau înapoi sub formă de investiții. Sau îi aduceau înapoi sub formă de achiziții. Deci, să zicem că marele magnat Rockefeller, prin fabricile lui, avea profit 1 miliard de euro. Ce făcea? Miliardul ăla de euro se întorcea în economie pentru că el mai achiziționa o fabrică, mai cumpăra ceva, mai investea într-o pădure, mai investea într-un teren agricol și banii se întorceau înapoi. Deci, practic, înainte, banii ieșeau și se întorceau. Ei bine, dragii mei, se întâmpla acest fenomen de ce? Pentru că până la momentul în care au început să controleze guvernul, aceste câștiguri erau limitate, nu erau foarte mari și economia mondială putea să absoarbă acei bani. Ei bine, începând în urmă cu 20 de ani, când au început să influențeze guvernul ce a făcut? Peste tot în lumea asta. A început să dea legi care să nu mai fie în favoarea acestui echilibru economic mondial, ci a început să dea legi prin care să-i avantajeze pe oligarhi, să avantajeze corporațiile, să facă profituri imense, neimpozitate prin offshore-uri, adică să rămână puțini bani aici și să apară bani foarte mulți aici. Practic, de 20 de ani, ce fenomen se întâmplă? De aici avem o scurgere uriașă de bani spre băncile oligarhilor. Practic, ăsta este un balon care tot crește, iar ăsta tot slăbește.
masa monetară tot scădea din piața, din economia mondială, în vreme ce banii din conturile în offshore ale oligarhilor creșteau. De ce? Pentru că guvernul a început să conducă economia astfel încât oligarhii să beneficieze de o majorare, de o maximizare a profiturilor. Ei bine, dragii mei, ce se întâmplă când de aici tot ies bani, ajung aici, unde sunt blocați? Sigur că da, ajung și în o parte din ei se întorc, dar mult mai mică decât iese. Sigur că da, ăștia oligarhii au continuat să mai investească, au continuat din banii ăștia făcuți să mai cumpere păduri și terenuri agricole, dar nu puteau cheltui atâta cât câștigau prin lăcomie și prin coruperea guvernelor. Ei bine, cantitatea de masă monetară de aici scădea. Scădea de la an mai mică. De ce? Pentru că aici exista o mare scurgere de bani și n-aveai de unde să mai completezi. Aici, practic, se bloca o grămadă de bani care înainte erau aici. Ei bine, ce se întâmplă în acest caz? Tendrezi spre criză. Scade masa monetară, scăzând masa monetară înseamnă sărăcire. Adică dacă înainte, să zicem, 10 trilioane de dolari se împărțeau la 6 miliarde de oameni, acum nu mai sunt 10 trilioane, dau un exemplu, ci au rămas 8. La anul 7 și tot mai puțin care se împart tot la atâția oameni. Practic asta ce înseamnă? În mod indirect, printr-un mecanism complex, averea, bunăstarea, nivelul de trai al fiecărui om de aici scade prin scăderea masei monetare mondiale. Ei bine, asta duce la criză, duce la revoluții, duce la scandal. Ei, tocmai de aceea se inventează un lucru. Federal Reserve. Apare Federal Reserve Ce este Federal Reserve? Este o companie, un SRL, este o instituție, să-i spunem așa, care ce rol are? Să ajute Statele Unite și implicit, prin dolar, care este o monedă internațională, să ajute reglajele masei monetare, cantității de dolari aflate în piață. Ce face Federal Reserve, care este tot proprietatea oligarhilor? Păi Federal Reserve vine și zice, bă, au ieșit de aici bani. Păi noi venim și băgăm înapoi ceea ce iese, îi aducem înapoi în economie ca să menținem masa monetară și ca să acoperim ceea ce am pierdut aici, în băncile oligarhilor, ca să menținem un echilibru în economia mondială. Ei bine, ăsta este motivul pentru care, în ciuda faptului că Federal Reserve de 10 ani aproximativ tipărește bani artificiali, face bani la imprimantă și aruncă pe piețe, cu toate acestea nu avem inflație. Păi, oameni buni, dacă aici balonul ăsta ar crește cu bani mereu băgați de la Federal Reserve, ce ar trebui să se întâmple? Păi ce să se întâmple? Se creează inflație, sunt mereu bani mai mulți în condițiile în care e aceeași producție de bunuri, aceeași cantitate de bunuri ce se pot comercializa. Asta înseamnă inflație. Și totuși, nu avem inflație aici. Este o inflație normală, firească, naturală. De ce? Pentru că acești bani pe care Federal Reserve îi trimite cum? Tot prin bănci, folosindu-se de bănci, de guvern și de bursă. Cum se folosește? Păi foarte bine. Băncile comerciale, din cauza lipsei de lichidități, a faptului că acești cetățeni care creează economia mondială sărăcesc, ei trimit în piață credite. Numai că aici se ajunge la o suprasaturare a creditelor. Oamenii nu mai au posibilitate să ia credit. Au luat cât au putut, dar nu mai au solvabilitate. Atunci, băncile ce fac? Nu mai pot să dea credite. Se întrerupe acest circuit al banilor.
Păi de unde să mai dau eu credite oamenilor dacă ei nu mai poate să ia, nu mai au solvabilitate? De unde să mai depună ei bani în depozite, în bănci, dacă ei săracii sunt sărăciți? Au ajuns să muncească doar ca să aibă din ce trăi și nu mai pot face acumulări. Și atunci acest circuit se scurt-circuitează. Începe să aibă sincope. Și atunci vine Federal Reserve și zice, lasă-mă că vă dăm noi bani băncilor, vă împrumutăm noi. Pac, Federal Reserve bagă tiparnița, tipărește bani și dă băncilor. După aia, guvernele. Păi tată, la ăștia trebuie să le dai pensii și trebuie să le dai salarii la bugetari. Păi dacă tu faci legile, guvernul, în așa fel încât să nu mai vină bani la buget din redevențe, din taxă pe stâlp, din cease, din fel de alte taxe și taxe care înainte făceau ca o mare parte din profitul oligarhilor să se întoarcă la guvern, sub formă de taxe și impozite, acum banii ăștia nu se mai întorc la guvern. Se duc aici. În loc ca banii de la oligarhi să mai meargă înapoi, aici, prin acest sistem, prin taxe și impozite, în loc să se mai întoarcă la guvern, care după aia iară să-i trimită sub formă de salarii de bugetari și pensionari, ei bine, se scurt-circuitează, apar sincope și aici. De ce? Pentru că de aici, de la fabrici, de la industrie, de la agricultură, de la firme, nu prea mai vin bani la buget, ci se duc aici. Păi și dacă nu mai vin bani aici, cum mai plătesc eu salariile la bugetari? Cum mai plătesc eu pensiile? Nu mai am bani. Și atunci vine iar Federal Reserve și bagă, injectează bani. Și cum? Sub formă de credite. Guvernul se îndatorează și uite așa avem astăzi, dragii mei, marea majoritate a țărilor lumii supraîndatorate, cu o datorie medie pe țară de 80-90% din produsul intern brut. Asta înseamnă că pentru a putea restitui creditele pe care le-au luat de la tiparniță, în mod indirect, că nu, Federal Reserve nu trimite acești bani în piață în mod direct, ci prin intermediul unor instituții intermediare, FMI, Banca Mondială, etc. Ei bine, aici este simplist totul, da? Pentru că nu am timp, nu pot să fac o emisiune de 10 ore. Dar guvernul trebuie să se împrumute. Și ca să-și plătească astăzi datoriile, ar trebui ca tot ce produce o țară, tot ceea ce mișcă bani într-o țară vreme de un an de zile, să se restituie creditul la tiparniță. Adică să meargă banii înapoi și Federal Reserve să zică, nu, am tipărit banca să vă ajutăm la greu, pe voi economia mondială, acum ne-ați dat înapoi că v-ați revigorat, îi rupem. Cam așa ar trebui să funcționeze chestia asta, ca să fie în armonie cu legile lui Dumnezeu. Adică tot ce intră bani de la Federal Reserve în economia mondială ar trebui să se și întoarcă ca să se închidă circuitul. Ei bine, acest lucru nu se întâmplă. De ce? Pentru că banii de aici, de la oligarhi, nu mai ajung la Federal Reserve. Este un circuit rupt, fracturat. Înainte era armonie, era o conservare, astăzi nu mai avem. La fel, Federal Reserve aflu cu stupoare în urmă cu câteva luni că ce face Federal Reserve? Neavând un instrument intermediar, gen FMI sau Banca Mondială, au ajuns să injecteze bani în economia mondială fără niciun intermediar, ci cumpărând direct acțiuni de pe bursă. I-au zis, fraților, foarte interesant. Deci Federal Reserve devine proprietar de active. Adică de firme, de companii, de fabrici, de uzine, de bănci și așa mai departe. Incredibil. Deci Federal Reserve tipărește bani și cu banii aia tipăriți, ei cumpără acțiuni de la bursă. De ce face treaba asta? Păi, ca să nu se prăbușească bursa. Dacă se prăbușește bursa, e criză mondială. Bursa normal că s-ar prăbuși în condițiile în care cantitatea mondială de masă monetară scade. Este o reacție firească, normală, economică. Nu mai sunt bani pe piață, nu mai cumpără nimeni acțiuni. Nu mai cumpără nimeni acțiuni, se prăbușește bursa. Ce se întâmplă? Federal Reserve vrea să țină aici masa monetară constantă. Și atunci ce face? Cumpără acțiuni de la bursă,
și devine proprietar mare de active. Atenție, foarte important aspectul acesta. Ei bine, dragii mei, asta s-a întâmplat până acum. Dintr-o stare de echilibru, am ajuns la o stare de dezechilibru pe care oarecum a rezolvat-o Federal Reserve. Nu numai Federal Reserve, trebuie să fim corecți, să spunem că și Banca Centrală Europeană a făcut același lucru în Europa ce a făcut Federal Reserve în toată lumea. Pentru că Federal Reserve n-a tipărit dolari doar pentru Statele Unite. Dolarul este monedă internațională, mondială. Ei bine, ăștia doi, Federal Reserve și BCE, Banca Centrală Europeană, iată, se implică în reechilibrarea fluxurilor monetare din economia mondială. Cum? Intervenind cu credite la guvern, adică deținând active ale guvernului, important. De ce? Pentru că activele guvernului, deci Federal BCE îți dă ție guvernului bani, dar cu niște garanții. Ați văzut cazul Greciei. Garanțiile fiind aeroportul, fiind sistemul de distribuție a energiei electrice, fiind hidrocentrale, fiind mine de cărbune, fiind mine de aur, fiind zăcăminte de petrol, care înainte erau ale guvernului, erau ale statului. Acum nu mai sunt. De ce? Pentru că guvernul a garantat creditele de bani tipăriți de Federal Reserve cu aceste active, care au devenit proprietatea Federal Reserve și Banca Centrală Europeană. Pentru că dacă tu nu mai poți să dai înapoi banii, trebuie să ți se execute garanțiile, ipoteca. Este ca și în viața noastră, cea de toate zilele. Iei credit de la bancă, garantezi cu casa, ți se pune ipotecă pe casă, nu plătești creditul, îți ia casa. Ei, așa foarte bine, guvernul a ajuns în situația în care are ca și pierdute activele despre care vă spuneam. Adică ce era înainte proprietatea statului, adică a noastră a tuturor, a țării. La fel cum guvernul a pierdut activele sale, constând în industrie, constând în bogății naturale, constând în energie și așa mai departe, băncile comerciale au fost creditate în draci și toate, aproape toate, sunt în mare necaz astăzi. Asta ce înseamnă? Că și acțiunile acestor bănci au ajuns tot aici. Și activele băncilor comerciale au devenit în mare parte tot proprietatea Federal Reserve, care a intrat în posesia lor prin tiparnița de bani. Bursa? Păi ce a făcut Federal Reserve și Banca Centrală Europeană? Au ținut bursa sus. De ce? Pentru că nu avea cine să cumpere acțiuni, ar fi trebuit să scadă acțiunile. Dar a venit Banca Centrală Europeană, Federal Reserve, și au cumpărat acțiuni, ținând prețul sus, mărind cererea, cum s-ar spune. Ei bine, au acumulat active uriașe, aceste tiparnițe de bani. Practic, au scos proprietate de aici, ceea ce înainte era proprietatea oamenilor. Înainte, acțiunile la aceste burse erau deținute de oameni de afaceri, mai mici sau mai mari, de cetățeni și așa mai departe, care cumpărau acțiuni și erau acționari la diverse firme. Ei bine, ei au trebuit să vândă, pentru că nimeni nu mai cumpăra din cauza sărăcirii de aici. Au intervenit Federal Reserve, care au cumpărat mereu surplusul de acțiuni și au devenit, din nou, și de la bursă, au devenit mari acționari, proprietari de active. Practic, putem spune că o sumedenie de active de aici și de aici au devenit proprietăți ale acestor tiparnițe de bani. Totul și totul, numai și numai în scopul de a menține echilibru mondial și de a compensa ieșirile imense de capital înspre conturile, băncile private închise, pentru că sunt niște bănci închise ale oligarhilor. Ei bine, dragii mei, ce se întâmplă acum? De acum începe frumusețea și instaurarea noii ordini mondiale. Atenție! Păi, ăștia sunt faliți, sunt terminați. Tiparnițele au cam cumpărat tot ce era de cumpărat.
Guvernele sunt falite. E clar, au trebuit să-și ipotecheze cam tot ce aveau țările ca să primească bani și să poată să mențină echilibru pe piețe ca să nu iasă revoluție. Băncile sunt în dezastru total. Aici ce observăm? Semne că buboiul s-a umflat, că fructul s-a copt. De ce? Pentru că astăzi avem în întreaga lume un început de deflație. Începând cu sfârșitul anului 2015, putem vorbi de deflație mondială. Ce înseamnă deflație mondială? Înseamnă că aici sunt mai puțini bani și chiar dacă BCE injectează lunar 80 de miliarde de euro, nu reușește să mai mențină aici un echilibru. De ce? Pentru că de acum încolo am ajuns în acest punct de inflexiune în care deja se schimbă sistemul, paradigma economică mondială. De ce? Pentru că observăm BCE trimite lunar 80 de miliarde de euro în piețe prin intermediul guvernului, a bursei și a băncilor, dar acești bani nu mai reușesc să vină în economia mondială. În ciuda faptului că avem această acțiune a BCE de a trimite bani, banii vin de la BCE, dragii mei. Vin aici. Vin aici. Vin aici. Dar aici crapă. Nu se mai face transferul banilor de la aceste centre de putere către piața reală, către economia mondială. Păi cum să mai trimită băncile și dacă îi dai bani? Îi dai ok, cum i-a dat până acum. Numai că iată, până acum a funcționat. Băgai bani și reușeai să compensezi. Dar acum nu mai există în piață cerere pentru credite. Nu mai există cerere, dar nu mai există solvabilitate. Nimeni nu mai poate să ia credit. De ce? Pentru că e supraîndatorat. Banca nu poate să dea bani știind că tu nu o să poți să-i dai înapoi. Guvernul, degeaba îi dai bani. Pentru că guvernul nu mai poate să-i trimită înapoi în economia reală. Guvernul, prin politica pe care au dus-o oligarhii de a se îmbogăți pe spinarea cetățenilor, guvernul nu mai poate să investească în agricultură, nu mai poate să investească în energie, nu mai poate să investească în șosele, nimic. De ce? Pentru că ăsta a fost ordinul oligarhilor către guverne. Statul să nu se mai implice deloc în economie. Să nu mai finanțeze drumuri, să nu mai finanțeze energie electrică, să nu mai finanțeze siderurgie, să nu mai finanțeze industrie grea. Așa că guvernul degeaba îi dai bani, că nu mai poate să bage banii în economia reală. Ar putea, veți zice, mări salariile foarte mult. Da, dar nu poți. Nu poți să mărești salariile foarte mult. De ce? Că dacă tu mărești salariile guvernul la bugetari, înseamnă să mărești automat și pensiile și automat înseamnă să se mărească și salariile angajaților de la corporații. Păi se supără oligarhul. Păi cum adică? Păi dacă tu, guvernul, dublezi pensiile și dublezi salariile la bugetari, eu, patronul de la, să zicem, Carrefour, trebuie să dublez și eu salariile la angajații mei. Că nu poate să rămână un pensionar să aibă 1000 de euro salariu pe lună și un angajat care muncește 8 ore pe zi la Carrefour să aibă 300. Apare discrepanță în piața muncii, rămâi fără angajați la corporații. Și atunci, ce se întâmplă? Trebuie să mărească prețurile și trebuie să mărească salariile și oligarhii. Păi asta înseamnă că le scad veniturile, profiturile. Păi te lasă guvernul să mărești salariile și pensiile. Nu. El îți dă bani, oligarhul, să bagi din nou în piață. Dar nu pentru salarii și pensii. Că asta le enervează. Îl enervează profund. Că îi scad profiturile. Îi scade averea și el nu vrea asta. Iar ca să bage în agricultură, să bage în industrie și astea, nu poate că nu mai are. Că deja au pus laba pe tot ceea ce înseamnă foste proprietăți, au pus laba oligarhii. Cum să mai investească în siderurgie dacă combinatul siderurgic a fost dat, obligatoriu, privatizat, pardon. Cum să mai bage guvernul bani în regia apa dacă regia apa nu mai e a lui? Și atunci se blochează banii, nu mai vin. La bursă. Degeaba vii tu pe bursă și mai intervii și vrei să o vitalizezi, pentru că aici nu mai e interes. Pentru că ăștia tot știu că toate firmele astea sunt vai de capul lor, care nu sunt ale corporațiilor, pentru că ce au făcut?
Pentru că aceste bănci centrale, Federal Reserve și BCE, au cumpărat de aici acțiunile corporațiilor. Le-au cumpărat la preț mare, crescând cererea, și au creat acest imens stoc de active. Ei bine, oamenii cu ce au rămas? Cu posibilitatea de a cumpăra acțiuni la firme, fabrici mici, falimentare, care sunt dominate, sunt distruse de către corporații. Oamenii nu stâmpiți, nu mai cumpără. Și iată s-a ajuns la blocaj. Nu se închide cercul nici cu bursa. Între economia reală și bursă apare o fractură. Și acum suntem în punctul de inflexiune. Ce fac păpușarii cu banii aceștia imensi strânși în bănci închise? Ei bine, vin și închid circuitul ei, dragii mei, acum. Cum? Păi iată, vin oligarhii frumos și cumpără toate activele acestea. Cu ce bani? Cu banii de aici. Cu banii pe care i-au strâns vreme de zeci de ani prin abuzuri imense pe care le-au făcut, controlând băncile comerciale, guvernul și bursa. Cu banii ăștia imensi făcuți, vin și cumpără toate aceste active și devin proprietarii întregii planete. Practic toate activele, păduri, agricultură, fabrici, industrie, firme de import-export mari, supermarketuri, imobile, tot ceea ce s-a subt aici, vreme de zeci de ani, prin creditarea aceasta de către o tiparniță, acest instrument diabolic numit Federal Reserve și BCE, care sunt niște tiparnițe, au creat niște bani falși pe care i-au trimis în piață ca să achiziționeze toate activele planetei. Practic, toate aceste active ale planetei au fost acaparate cu bani falși, cu bani tipăriți, artificial. De cine? Păi cine e în spatele Federal Reserve? Tot ei sunt. Numai că fiți atenți cum a funcționat mecanismul. Am tipărit bani falși, am creat putere pentru mine, oligarhul, am cumpărat guvernele, am distrus tot ceea ce era de distrus, am cumpărat totul, am subt tot ce era proprietăți active din economia mondială, le-am trecut în contul tiparniței care le-a cumpărat cu bani falși și tot ce era bani bun aici, corect, mi l-am trimis mie în conturile mele din băncile închise din offshore-uri. Acum vin și cu toți banii ăștia cumpăr activele astea și uite așa frumos se albesc banii. Asta este cea mai mare spălare de bani din istoria omenirii. De fapt, în modul acesta, tot ceea ce s-a tipărit de către BCE și Federal Reserve în ultimii zeci de ani sunt bani spălați și trecuți acum frumos, sub formă de active, în proprietatea acestor 1% care conduc azi lumea și care o au în proprietate. Până astăzi știam că 1% din populația planetei dețin 50% din averea mondială. Ei bine, dragii mei, acum ne aflăm în momentul în care urmează ca toți acești bani de aici să achiziționeze restul de 50%. Sigur că nu o să fie exact 50%. O să fie 45%. Poftim, că nu o să poată să cumpere absolut tot și nici nu interesează să cumpere tot. Și uite așa se va ajunge ca 95% din activele planetei, din tot ceea ce înseamnă bogăția planetei, în următorii câțiva ani, 4-5 ani, este un proces nu de lungă durată. Atenție, ei au deja banii, mecanismele sunt create. În doar 4-5 ani, banii aceștia vor deveni active și se va închide lanțul. Și ce vom avea? Vom avea din nou echilibru. Vom avea, dragii mei, un nou sistem. Noua ordine mondială pe care și-au dorit-o și-au realizat-o, care va fi nu altceva decât socialism de tip privat. Vom avea aici, în economia mondială, doar megacorporații, proprietatea câtorva familii, pentru că, atenție, ăștia 1% care vor deține 95%, vor deveni în foarte scurt timp, în probabil 10-20 de ani, vor deveni 10 familii care vor deține 95% din activele planetei.
Sunt câteva familii, deja se știe, care controlează deja tot. Rockefeller, Rothschild, DuPont, nici nu știu, Astor, Kennedy, deci sunt câteva familii. Până în 10 familii care de fapt dețin puterea mondială și stabilesc toate regulile. Ei bine, dragii mei, am ajuns aici unde vom avea din nou echilibru. Vom avea băncile închise ale oligarhilor, ori transformate în bănci comerciale, ori achiziționate activele acestea ale băncilor comerciale vor fi repuse pe picioare de către ei, vor fi băncile lor, atenție, băncile oligarhilor, guvernele oligarhilor de tehnocrați. Da, dragii mei, vom avea guverne, nu mai au nevoie de politicieni. De ce? Pentru că politicienii fură din banii lor acum. În socialismul de tip privat al noii ordini mondiale, a fura tu ca politician, nu mai furi de la oameni, că nu mai ai ce să furi, că ăștia sunt gata, sunt terminați, ăștia sclavi. Ăștia merg, muncesc și ce câștigă dau pe mâncare și pe un loc unde să pună capul. Atât. Guvernele acestea nu mai poate să fie de politicieni, pentru că politicianul fură. Și de unde poate să fure? Păi numai de la oligarhi. Păi stai, și asta vor oligarhii? De aia nu le mai plac politicienii. Au fost buni politicienii până acum, că le-a făcut jocul. Că au fost trădători de țară, că au fost șpăgari și au fost foarte ușor de corupt. Au fost buni până și-au atins scopul. Acum nu mai sunt buni. Acum ne trebuie tehnocrați. Cum îi aleg pe acești tehnocrați? Vedeți, asta e durerea mea. Pe cale meritocrată. Cei ce vor conduce lumea în noua ordine mondială vor fi specialiști aleși pe sprânceană. Dar, atenție, tocmai aici este diferența între meritocrația pe care am creat-o eu și meritocrația care va să vină în noua ordine mondială. Meritocrații ăștia din noua ordine mondială, aleși pe sprânceană de către oligarhi, dintre cei mai deștepți oameni ai planetei, vor lucra în folosul lor. În meritocrația, doctrina pe care o propun eu, guvernul va fi tot de meritocrație, dar lucrând în folosul oamenilor. Aici este de diferența fundamentală. Și în noua ordine mondială vom avea tot meritocrați la conducerea țării, numai că lucrând în folosul oligarhilor. Meritocrația pe care o propun este o meritocrație care să fie în favoarea oamenilor, pentru o lume mai bună, mai frumoasă, de oameni liberi, care să aibă un înalt standard de viață, care să muncească 4 zile pe săptămână și să aibă tot ce le trebuie să poată să fie aici pe pământ raiul, nu iadul, cum ne propune noua ordine mondială. Ei bine, dragii mei, această nouă ordine mondială nu ne aduce doar sclavia din punct de vedere material. Pentru că, de ce sclavie din punct de vedere material? Pentru că atunci când toate activele, fabrici, uzine, ogoare, păduri, totul va fi al lor, tu nu vei putea decât să execuți, să fii sclav, să lucrezi. Vrei să lucrezi pentru el? Bine. Nu vrei, mori de foame. Nu va mai fi loc de că să faci tu firma ta. Nu o să faceți, fraților, pentru că v-am spus, va fi socialism științific, dar de tip privat. Va fi exact ce am avut pe vremea lui Ceaușescu. Numai că nu o să mai fie statul, adică Ceaușescu, proprietarul tuturor activelor țării, ci va fi corporația, în spatele căreia va fi un oligarh, nici nu vei ști cum îl cheamă. E același lucru. Dar tu nu vei avea voie, tu nu o să faci SRL, că te halește, te înghite imediat corporația. Legile vor fi făcute în așa fel, încât tu să nu poți fi decât sclav. Nu propriul tău stăpân. Vei lucra exact așa cum va spune stăpânul lumii. Vei avea chip implementat, deja copiii în Italia care se nasc au automat, obligatoriu, prin lege, chip implementat sub piele și acolo vei avea totul. Codul fiscal, vei avea CNP-ul, vei avea tot. În clipa în care vei cărui împotriva sistemului a noii ordini mondiale, o să vezi că te duci la alimentară să-ți cumperi pâine și când pui mâna cu chipul să-ți plătești, că așa o să fie, nu o să mai ai card să scoți din buzunar și să plătești cu cardul. Nu! Cardul o să fie sub piele. Numai pui mâna în dreptul la un aparat și scoate banii din cont automat. Dar dacă ai cărit împotriva sistemului, împotriva stăpânilor,
o să vezi că ți s-a blocat contul. Și o să mor de foame, nu o să mai fie cash. În noua orânduire, noua ordine mondială, poate nu știți, dar deja se pregătește. Se scot banii. Astăzi, deja, în România, nu poți să cumperi, nu poți să faci o plată mai mare de 2000 de euro. Cred că nici 2000, 50 de milioane. Nu poți să o faci decât prin bancă. În curând nu o să mai poți plăti decât înghețata și biletul de autobuz cu cash. Și în 10 ani cel mult, deci ce vorbesc eu 10 ani? Deja în Austria nu poți să-ți cumperi nici biletul de schi cu cash. Păi am fost în Italia, păi nu poți în curând nu mai poți să plătești cu cash, cu cardul plătești. Deci ca să mergi 20 de kilometri pe autostradă trebuie să ai card. Dacă n-ai card, nu poți să mergi. Băi, fraților, am rămas uimit. N-ai card, nu poți să circuli pe stradă. Ei bine, la asta vom ajunge. Control total. Toată televiziunea, toată mass media în mâinile lor deja este. Toată lumea va fi manipulată. Veți zice de ce? De ce fac păpușarii chestia asta? De ce televiziunea în mâinile lor? De ce controlul prin chipuri? De ce fără cash? Păi simplu. Voi ce ați face? Ce ar face oricine să fie stăpânul lumii? Păi vreau să țin sub control lumea. N-am nevoie de revoluționari ca Primo. Apare câte unul ca Primo, i-am blocat imediat. Cardul, chipul, nu mai funcționează, moare de foame. Trebuie, sigur că da, mass media, să-i manipuleze, să le arate ce fericiți sunt, ce bine le merge. Ca pe vremea lui Ceaușescu, vă aduceți aminte? Cântarea României, Odă Patriei, Măritului Conducător. Toți trebuia să înțelegem de la televizor că ce fericiți suntem și ce bine ne merge. Pentru asta. Pentru asta va fi SRI-ul, pentru asta va fi poliția, justiția, DNA-ul, pentru asta o să fim urmăriți prin camere video peste tot, deja suntem, de aia ni se ascultă telefoanele la toți. Vezi, Doamne, ni se ascultă telefonul pentru că teroriștii, ce nesimțire și cât de proști suntem să înghițim chestia asta. Adică dacă cineva vrea să pună la cale un atentat terorist, o face de pe telefon, cu număr oficial. Păi dacă vrei să pui la cale un act terorist, o faci cu cartele preplătite sau o faci prin viu grai, mergând în parc și vorbind așa la ureche. Dacă vrei să faci un act terorist. Asta cu ascultatul telefoanelor, ca să prevenim terorismul, este din nou o mare minciună. S-a creat această problemă a terorismului ca să se creeze pretextul acesta al ascultărilor și a spionajului generalizat. Păi, fraților, când SRI-ul va fi este în proprietatea lor, DNA-ul în proprietatea lor, când justiția, procuratura e în proprietatea lor, mass media e în proprietatea lor, toate televiziunile în proprietatea lor, CNA-ul în proprietatea lor, toate fabricile, uzinele, terenurile agricole, pădurile în proprietatea lor. Unde ajungem? Exact unde am fost înainte de 89, socialism. Dar de tip privat. De ce? Pentru că socialismul ăsta le aparține lor. E proprietatea lor. De fapt, și socialismul a fost creația lor, dacă vreți să știți. Nu ai actualilor oligarhi, ai bunicilor lor. Dar acum și-au dat seama. Au realizat o chestie extraordinară și corectă. Un socialism, ca să funcționeze, trebuie să fie de tip privat. Adică, tot sistemul să aparțină lor. E bine, dragii mei, asta este schema pe care am vrut să o știți, să o cunoașteți. Ce putem face? Ce putem face noi, trăitorii de azi ai planetei? Dragii mei, foarte greu să te lupți cu ceea ce vedeți aici. Este foarte greu să te lupți cu ei, dar este aproape imposibil să învingi. Eu nu sunt atât de naiv încât să cred că David poate să-l învingă pe Goliat. Eu spun că trebuie să creăm o forță de reacțiune. Că trebuie să ne opunem și trebuie să facem tot ce putem. Nu în ideea că vom reuși, nu în ideea că vom câștiga această bătălie, în care avem șanse minimale, sub 1%, ci pentru a ne păstra demnitatea, pentru a merita numele de om, pentru a nu ne transforma din oameni în animale de tracțiune,
în sclavi. Ca să putem trăi ca niște tigri, dragii mei. Ca să le arătăm lor, ticăloșilor, satanelor, că mai există și forțe ale binelui. Că binele nu a murit pe această planetă. De-aia trebuie să luptăm, dragii mei, nu ca să câștigăm. Cu Dumnezeu înainte. La revedere!